Vrem să vă mulțumim tuturor pentru confirmarea și participarea dumneavoastră. A fost o ediție organizată ad hoc, foarte rapid și din păcate, din cauza condițiilor meteo, a trebuit să organizăm, să găsim altă locație față de cea de la Lujerului. Vă mulțumim că ați venit, mulțumim Sport Local prin reprezentanții săi care au fost astăzi, Cristi China Birta, Chinezu și Eduard Dobre. Mulțumim și pentru sponsorizare. Și acum să-i dau cuvântul lui Pandus. Să zică și el câteva despre fotbal cu Idmir, cum a venit ideea, de unde a pornit ideea de fotbal cu Idmir. Mulțumesc mamei, casei de disc. Ideea a pornit-o de pe Twitter și mă bucur că ne-a strâns așa mulți. Și sperăm ca la ediție viitoare să vin și mai mulți, să se doar femei. Și eventual să nu mai fie că e enervant. Da, băi, eu zic data viitoare să legăm și returile. Da. Să ne legăm de aminte, vezi? Da, așa. Probabil următoarea ediție o să fie peste vreo 2 săptămâni. Sper că avem vreme bună. Dacă nu, vom căuta o sală, totuși avem timp destul să căutăm locație pentru următoarea ediție. Și îl mai invit pe un stimabil domn, un mare om de pe Twitter, cred că e cel mai cool, Adrian Ciubotaru. Adrian Ciubotaru, care a jucat destul de bine și golgeterul ediției. Destul de bine, ca și nimic. Adi, spune-mi o poezie. Aș vrea ca asta să fie prima ediție dintr-o lung șir de ediții. Bravo, da. Și data viitoare să și o carte. Să aducem și fete, să mai venim și cu oameni de pe Twitter. Păi să mergem cu berea. Și să aducem și fete. Habar n-am, să ne cunoaștem mai bine și între noi. Și eu aș dori ca echipa mea să nu se schimbe. Suntem de acord cu asta. Băi, e ok, dacă îl faultăm pe ăla fără probleme. Am o propunere. Și ai mă cu mine. Minge, nu te uită. Avea cineva, a zis